Dragi spectatori și spectatoare, părinți și educatoare, copii mai mici, copii mai mari, chiar și voi grădinari, vă urăm bine ați venit la un spectacol inedit. Emoția nu este mare, emoția nu este mare, actori îndată vor sosi, dar panicul vă liniștește, nu disperați, vă rog, zâmbiți. Anul școlar a sfârșește. Deja sunt bine dispus să fiți, să râdeți, să aplaudați, dacă vreți cu noi cântați. La noastră bucurie, părinți, fiți bineveniți, o să vă facem o serbare, noi toți copiii cu minți. În grădinița noastră, noi tot ce am învățat, vă prezentăm acum, vă rog să ne ascultați. Adio, grădiniță! Rochița mea e curată și părul ordonat. Adio, grădiniță, la școală am plecat. Îmi pare rău de șoacă, de toți și de copii, dar vezi acum sunt mare, ca să nu știu poți. Ieri am și spus acasă sunt mare, acum am mică, la toamnă plec la școală. Adio, grădiniță! Adrian? Rămas că bine iubit. Dragi educatoare, de plecare s-a gătit astăzi grupa mare. Dulă piare, jucării, cuburi, plastilină, le lăsăm la alți copii, grupe ce o să vină. Deci plecăm, plini 7 angulare. Rămas că bine iubit, dragi educatoare. Orai de plecat la școală, vesel vom porni și noi. Pe străduța școlii noastre vom păși cu bastioi. Suntem mari, suntem mari, sunt cu
Dor de școală, litere prenuzot, unde vă privesc în cartea groasă, o poveste se ascunde în pădurea voastră deasă. Vă privesc prin desfială, litere necunoscute, an de școală, an de școală, vă aștept, veniți mai iute. Vă aștept cu nerăbdare și visez la clipa dragă când voi ști dintr-o suflare să citesc povestea întreagă. Va veni să mă asculte toată, toată grădinița și s-o minuna ce multe știe fata școlărița. Adio grădiniță, adio grădiniță, adio jucării, și voi fetițe, jocul cu bucurii. Plecăm de aici spre școală, ne îndreptăm runtajele cu toții să fim noi ne angajăm. Adio grădiniță, cu jocuri de pupuș, cursuleți de vată și cățeluși de pluș. Pornim spre o nouă viață, școlar vom deveni și cunoștințe multe la școală vom primi. Alex? Nu uita, vânătorul nu pornește fără pușcă la vânat. Dacă pușca și-a uitat-o, iepurașii au scăpat. De asemenea, stâmplarul nor pe cape șantier, fără ca să dea cu dânsul scolele din atelier. Ai văzut pescar vreodată fără mâniță pe lac? Chiar și ultima brăscuță ce-ai mai râde, oac, oac, oac. Astfel când tu la școală, bine să te pregătești, fără căl și de caiete, nu uita să nu pornești. Vă trudiți și zi și noapte, pentru mine a sudat drum și prin sfaturi și prin sfate, drumul bun mi l-a arătat. Azi sunt mic, azi n-am putere, tu truda să vă răsplătesc, spre a voastră mângâiere eu învăț și mă silesc. Iar atunci când voi fi mare și la minte luminat, spre a voastră mângâiere voi munci neîncetat. Frumoasă grădiniță, vom pleca la școală noi cei mari. Rău ne pare, însă după tine mândri suntem că vom fi școlari. Am avut aici ca la o mamă sfaturi, bucurii și ocrotire. Tu ne-ai învățat cum să fim harnici, țării să-i aduce mulțumire. Ne-ai deprins să fim atenți la lecții, pe cei mari să știm să-i respectăm. Încă să o iubim întotdeauna, lucrurile să nu stricăm, dar de acum ne așteaptă școala dragă și noi promitem că vom fi cu toți cu minți și liniști la carte și de tine ne vom aminti. Bună dimineața, soare! Ia privește-mă un pic! Noi așa că eu sunt mare, am crescut, nu mai sunt mic. Eu de acum sunt școlar, cu ghiozdan și abecedar. Cât de mândru sunt că știu să citesc, să scriu. Nu!
Dragii noștri spectatori, astăzi noi vom fi actori. Așteptați o să vedeți că eroi din povești sus pe scenă vom mica și apoi se vor prezenta. Hai cu toții să pornim în lumea fraților Grimm. Lume, lume, mare bal, la Palatul Princial, toată lumea invitată astă seară să petreacă. Andreea, Alicia, Marga, Maria. Las-o, las-o de astea. Să nu te miști de acasă, să ne faci mișcă, să-ți pe rupe, să faci pâine, că de nu e vai de tine. Ai auzit? Începe balul. Ah, ce frumoase vor din rochiță nouă și frumoasă în seara asta voi purta. Ai auzit? Începe balul. Ce nu se leasă, hai te grăbește. Hai lasă-mă tu la odașe și vino de ne decătește. Luați-mă și pe mine cu voi. Nu te gândi că mergi cu ele, tu va trebui să faci toate cele. Ești urâtă și murdară, în seara asta vei sta acasă. Vă rog frumos, numai o oră. Ai auzit, dragă, ce nu șerea să vrea la bani. Dar n-ai nici roche, nici pantofi. Și să dansezi, nu știi măcar. Hai, adu-mi rochea, pălăria. Adu-mi pantofi și tichia. Piată-mi părul și împletește. Fugeați în fața, hai, se grăbește. La revedere, despre mine ați aflat că am suflet neîntinat, căci așa m-a sfătuit mama când s-a prăpădit. Cele două surioare îmi fac zilele amare, mama vitregă și ea, viața-mi face și mai grea. O rochiță cenușie, locul mie în bucătărie, robotez din zori noapte și doar de ocări am parte. Trebuie ca să vă spun, am o creangă de alun, care este fermecată, i-am îmbracă de o dată. O rochiță de mătase cu gazânele știpase. Copilă bună și frumoasă, ești pe îndrept închisă în casă. Pe lucruri vom isprăvitume la banul zăbării. Te-am pregătit strai de domniță, pantol de aur și rochiță, pentru a frumoasă coroniță cu nicio fată n-am visat. De trezire la palat, doar cu prințul am dansat. Iar acum să vă spun, oful mi-am pierdut pe scăr pantofi. Trezile am dansat cu o zână, dar fata nu știu de ce oare, în zot în soarele răsare, dispare fără nicio urmă. Acum că și-a pierdut pantoful, făcut din fire aurii, o caut până voi găsi. M-a ajutat și voi copii. Voi da porunca să se știe că fata care va încălța va deveni a mea soție și împărăteasă în țara mea. Condurul vreau să încerc și eu să-l potrivesc. Nu va fi greu, căci am și eu piciorul mic. Ah, nu cape niciun pic. Îți iau și eu că știi ne știe de nu s-o pot invira pe cor. Condurul rău mă strânge vai din dege să încerc să tai. Condurul acesta al meu este, vedeți cum mi se potrivește. Să-o trăim mulți ani împreună în pace, liniște și voie bună. Iar despre nunta lor și azi se povestește. Deci, orice fată mai frumoasă este când e cinstită, harnică și bună. Oglindă, oglinjoară, voi fi cea mai frumoasă la balul asta seară? Frumoasă, străiasă, ca luna când apare, dar albă ca zăpada, ca soarele răsare. E atâta de dingașă ca roa de pe flori, așa că te întrezi de mici de ori. Cum îndrăznești a-mi spune asemenea minciună? Chiar frumandată, dar știi, n-ai nicio vină. Chiar de mi-e greu a crede că e adevărat, de albă ca zăpada, eu scap imediat.
folosesc, Maria ta. Eu îți voi cere un lucru, să nu spui altuia. Pe albă ca zăpada ucid, eu vreau să fiare, să fiu cea mai frumoasă la bal în astă fiară. Lămânii și ficatul să-mi aduci de viață, așa că în pădure s-o duci să-i vii de hamă. Le să împlinesc porunca, așa cum ați cerut, să-mi citească în suflet. Ea nu s-a priceput, ea nu pot să ia viața, cât grea m-a fi povara, voi duce împărătesei plămând de căprioară, să o ucid. Știți bine, nu am nici motiv, rolul meu în poveste e unul pozitiv. Eu vin în ajutor atunci când mi se cere, de ce să las în urmă tristețe și durere? Îți mulțumesc, mănice, ne-ai spus că m-ai scăpat. Rămâi cu bine, plec după vânat. Eu, albă ca zăpada, mă numesc și alături de Titis trăiesc. E drag să cos, să-mi pletesc, să spăl, să scutur, să gătesc. Împărăteasa ce-a poruncit să fiu ucisă în pădurea deasă, la bază pe ea cea mai frumoasă, cu vicleșug la mine a venit. Când mi-a vândut frumoasa cingătoare, m-a strâns de mijloc cât să mă omoare. Și pieptenul acela a trăvit, de nu-l găseau piticii, aș fi murit. Împărăteasa ai vesele că știe că eu sunt moartă, însă eu sunt vie. Căci un frumos fecior de împărat pe munte m-a găsit și m-a salvat. Eu sunt acel fecior de împărat ce sus pe munte am descoperit secretul unde fata a dormit și am rămas privit ca fermecat. Noi cântăm pitici, pitici voinici, pitici barboroși cu scufițe roșii. Suntem ce șapte pitici, cu eu să liniștiți, care multe stăm, pentru o zăpadă să veghem. De-abia aștept să învățăm. Măi, a fost, ești pitic. I-a fost ca sora noastră, multe lucruri ne-a învățat, de aceea stăm de pază, zi și noapte neîncetat. Piticii am comis cu greu, să-mi dea fata moartă cum era, să o duc acasă în împărăția mea, să mă uit la ea mereu. Și când mărul i-a sărut din gât, minunea tu s-a petrecut. Și-a revenit mândra creiasă și-a devenit a mea mireasă. De albă ca zăpada, de ochi s-o plătești, de mama vită că mereu s-o pere. Să tăi nu ți-am și fericit, și toată viața ta să vă iubiți. Să îngrijesc de zora noastră, o mine contente. Noi dorim ca viața voastră să fie fără sfârșit. Împărăteasa a rămas uimită când a văzut la balul din palat pe alba ca zăpada fericită alături de un fecior de împărat. De ciudă, chipul rău îi se poși. Și într-o clipă îmbătrânit a devenit urât sub soare, urâtă fără asemănare. Eu ca orice bunicuță nepoței lor le fac plouă de mânușora. Dar acum sunt bunăuă și nici nu se pot lucra, dar aștept pe cineva pe nevoastră mea ce dragă. Sunt drăgălașă și zglobie și toată lumea mă știe, că-și păs cu fiță roșie precum arată numele. Hai, scufiță bujola, du-te la bunica mea, să-i duc plăcinte bune, prăjitură și alune. Oricu cine te întâlnești tu din drum să-mi te opriți. De mama nu am ascultat sfatul, e bunul am urmat. M-am abătut din drumul meu și am întâlnit lucrul cel rău. Cu clasmin rost, el mi-a vorbit, iar eu nimic n-am bănuit. Scufiță roșii, n-asculți cum cântă păsările lungi. Atâta trilul vesele te cheamă și tu nu le iei în seamă. Și încolo zâmbești în clopoțel și mai știți, hai du-te după el. Iar Margareta s-o face în semn discret, s-o culei și s-o pui în buchet. Ce mult bunica ta s-ar bucura când flori mirezmate îi vii da. Puia neplină, iată de frăbuțe, culege acum și niște ciupercuțe.